Piața agroalimentară din zona de Alpașcani va fi redeschisă începând de joi. Ea a fost închisă la începutul săptămânii pentru lucrări de igienizare și amenajare. Au fost cumpărate 48 de tarabe noi pentru a fi înlocuite o parte din cele vechi. Cele 36 de tarabe de culoare verde vor putea fi folosite doar de micii producători, iar pentru comercianți au fost puse la dispoziție 12 tarabe de culoare roșie. De asemenea, vor fi trasate spații speciale pe trotuarul din fața pieței, pentru comercianții de flori, iar în apropierea școlii, pentru comercianții de cereale. Precizările au fost făcute de viceprimarul Cristian Rățoi în cadrul conferinței de presă. Am finalizat cu piața din deal. Începând de mâine, piața este deschisă. Au fost unele probleme privind comercianții. Acum avem și comercianți care n-au mai venit până acum în piața din Pașcani și vor să vină. Vom vedea unde și cum îi vom baga. Deci, asta e situația deocamdată. Piețele au fost dimensionate la capacitatea care o aveau ele în trecut, pentru că orașul era mai mic. De la zi la zi se mărește orașul, atunci obligatoriu se vor mări și piețele. Vom vedea, de fapt, cum vom găsi locații pentru piețe mai mari sau cele existente, să vedem cum le putem dezvolta. Edilul a mai spus că administrarea piețelor va interzice producătorilor și comercianților să își mai expună marfa în fața tarabelor și că va solicita poliției locale să aplice sancțiuni celor care nu respectă regulamentul de funcționare al piețelor. Vreau să fiu o leagă mai mult curățenie, vreau ca oamenii să nu mai vândă la tarabe de acum 20 de ani. Am adus tarabe noi, încăpătoare, am discutat cu toți comercianții din piață și le-am explicat că începând de mâine nu mai au voie să pună marfă pe jos. Culoarele sunt doar pentru circulația persoanelor, ei își pot depozita marfa în interior între tarabe. Vom vedea dacă au înțeles. Cine nu a înțeles, înseamnă că nu respectă regulamentul. Dacă nu se respectă regulamentul, atunci pleacă din piață. În același context, viceprimarul Pășcănean a spus că piața din deal a devenit neîncăpătoare și că ar fi tot mai multe cereri din partea producătorilor, mai ales de legume din comunele învecinate. E dificil, o să trebuiască să vedem încet, încet, să găsim cumva locul, uite, chiar ceea ce spuneați, poate fi acolo făcută o piață, o altă piață agroalimentară, mai de mari dimensiuni, unde se încapă mai mulți comercianți. Și de la stolnicieni, și de la lespeți, și de la moțca, și Valea Seacă. Aceeași problemă a fost reclamată și de Pășcănean că la audiențele de la primărie. Femeia a solicitat un loc în piața din deal pentru comercializarea florilor. Primarul Pășcănean a spus că mai sunt câteva spații libere, dar care vor fi scoase la licitație și că pentru ocuparea lor sunt deja mai multe solicitări. Domnul primar, acum cu curățenia asta în piață, cât a fost domnul Vici? I-am arătat, domnul Vici, nu se poate să se ne dea și mie un loc aici, exact lângă ultimul chioșc, nu pe partea unde sunt licitațiile, lângă domnul Dragoș. O spus, mai fată, eu nu sunt contra dacă domnul primar merge la el. Domnul Nemțanu m-a trimis tot așa la dumneavoastră. Acum, cu doamna Cătălina tot așa a spus, merge la domnul primar. Eu sper că... Și am mai discutat o dată, nu? Când se poate la licitație, da, domnul primar, dar vedeți că sunt 5 luni de când tot aștept. Când o să se poate la licitație, domnul. Și mai durează? Probabil că mai durează. Mai durează. Da, nu-i pentru împotriva dumneavoastră. Din păcate, acolo mai sunt 3 locuri libere. 3 locuri și sunt foarte mulți care licitează. Astăzi suntem cu procedurile pentru Piața Valei. După ce se termină procedurile pentru Piața Valei, mai sunt 15, 16, 17 locuri, puteți să veniți și la Piața Valei, la licitație. După aceea o să se poate la Piața Valei. Singura procedură corectă de atribuire este prin licitație. Eu am înțeles. Dar doamna aia ultima cu chioșcul ultima, la lotul 9 sau 10, păi nu știu care e ultimul, 10 mi se pare că da,
Doamna aia se întinde, domnul primar, cât trei chiar. Faci și o reclamație dumneavoastră și trimite poliția locală să măsoare. Da. Așa. Dar unde s-o fac? La ghișeu? La ghișeu unic, orice totul la ghișeu unic. Da. Dar o văzut și domnul Vici, a spus, uite, oaia, eu i-aș pune o bombă. În ce hal se întinde? Se întinde cât trei chiar. Menționăm că o parte din tarabele vechi din piața Dal vor fi duse în piața Vale pentru a fi înlocuite cele stricate. Viceprimarul municipiului a spus că deocamdată nu se știe dacă vor avea loc lucrări de amenajare sau dacă va începe proiectul de modernizare. În aceste zile au fost purtate noi discuții cu societățile care au încheiat contractul pentru proiectare și execuție, pentru diminuarea costurilor de execuție. Contractul a fost încheiat în februarie 2021 pentru suma de 7.181.000 de lei, TVA inclus, dar în urma realizării proiectului, valoarea finală prezentată este de circa 23 de milioane de lei. Lucrările de execuție ar fi trebuit să fie începute deja, cu termen de finalizare până în prima parte a anului 2024. Legislativul pășcănean este convocat într-o ședință extraordinară pentru a aproba trei proiecte care vizează renovarea trei școli din municipiu. Convocarea a fost făcută de primar cu o zi înainte de data limită de depunere a cererilor de finanțare, situație de urgență tot mai des întâlnită în ultima perioadă. Până la urmă, ședința a fost programată să aibă loc pe 27 mai de la ora 9, dar erau așteptări și pentru 26 mai după amiază. Vreau să vă informez că astăzi cred că vom avea o ședință extraordinară de îndată ce va viza, va avea până de zi trei proiecte de hotărâre foarte importante și anume prin care vom aproba finanțări europene pentru reabilitare energetică moderată la trei unități de învățământ și anume Liceul Uninea, Liceul Miron Costin și Școala Gimnazială Gâștești. Suntem nevoiți să apelăm la această formă de convocare a Consiliului Local, deoarece luni este ultima zi de depunere a cererilor, iar astăzi, acum, sfertul a fost anunțat că am primit în sfârșit și documentația de la Unirea. Pe această cale vreau să apelez la colegii consilieri, la consilierii locali să dea curs aceste invitații, chiar și aceste convocări, chiar și online. Sunt proiecte importante, nu trebuie să ratăm aceste finanțări prin PNRR. Conform convocatorului, municipalitatea intenționează să obțină fonduri comunitare prin Programul Național de Redresare și Reziliență, circa 20 de milioane de lei pentru reabilitarea trei corpuri de clădire de la Colegiul CF Unirea, 2,73 de milioane de lei pentru reabilitarea unui corp de clădire de la Liceul Teoretic Miron Costin și 2,2 milioane de lei pentru reabilitarea școlii gimnaziale de la Gâștești. Sumele sunt fără TVA și eligibile la finanțare în totalitate, dacă cererile vor fi aprobate. De asemenea, municipalitatea se obligă să acopere toate sumele neeligibile pentru realizarea celor trei obiective, dar costurile nu sunt cunoscute. Menționăm că pe 30 mai de la ora 10, Consiliul Local Pașcan este convocat în ședință ordinară. Pe ordinea de zi sunt 12 proiecte de hotărâre, rectificări bugetare, contul de execuție pentru primele luni ale anului, precum și o serie de proiecte cu privire la domeniul public și privat al municipiului. Primarul a mai propus preaprobare o procedură de eșalonare la plata sumelor restante la bugetul local din concesionarea terenurilor aflate în domeniul municipalității. Conform raportului de specialitate, în momentul de față ar fi vorba de 15 persoane fizice care au restanțe de peste 1,37 milioane de lei. Numele acestora și datoriile lor către bugetul local nu au fost publicate. Întâlnire importantă joi 26 mai în comuna Tătăruși. Prefectura Iași a organizat o întâlnire de lucru privind tronsonul de autostradă Pașcan-Suceava, parte din A7. Au participat reprezentanții de la Ministerul Transporturilor, de la Compania Națională de Autostrăzi și Drumuri Naționale, Direcția Regională de Drumuri și Poduri Iași, proiectant și primarii din localitățile pe raza cărora ar urma să treacă autostrada Pașcani, Tătăruși, Lespes și Valea Seacă. În cadrul întrevederii s-a discutat despre stadiul în care se află în prezent acest proiect și care sunt pașii următori. Ne-am întâlnit la
Iași, alături de mine, prefectul județului Iași, a fost domnul consilier Căpălin Urtoi, consilierul Ministrului Transporturilor. Au fost reprezentați din partea RDP Iași, AIR, și reprezentați din partea proiectantului. Este vorba despre partea de oraje care vor urma să se desfășoare pe raza a 4 comune și municipiul Pașcani, Lespei, Valea Seacă, Tătăruș și municipiul Pașcani. Am avut o ședință de lucru cu dumnealor, în așa fel încât atât proiectantul, cât și reprezentanții comunităților locale, mă refer deja primar, să știe care sunt următorii pași pentru a împreună să fie bună pentru depășirea acestei etape de studii pentru autostrada A7. Un aspect important de lămurit și rezolvat în teritoriu este accesul proiectanților care lucrează în teren pentru foraje pe suprafețele private ale cetățenilor din cele 4 localități. Potrivit autorităților, oamenii ar urma să fie despăgubiți dacă în această perioadă le sunt afectate o parte din culturi de către utilajele folosite în această etapă. Este un lucru îmbucurător că s-a desfășurat această întâlnire la Tătăruș. Probabil prin rotație se va merge la toate cele 4 comune, 4 localități mai exact, e vorba și de municipiul Pașcani, de Valea Seacă, Lespeș și Tătăruș, zonă pe unde va trece autostrada A7. Ni s-a cerut nouă primarilor să discutăm cu cetățenii pentru a permite să facă acele prospecțiuni geologice și bineînțeles că noi vom da concursul pentru că aceste lucrări se desfășoare cât mai repede, în bune condiții și să putem ajunge la momentul când se va putea să se termine perioada studiului de fezabilitate ca să poată scoate la licitație pentru construcția propriu-zisă. În ultima ședință de guvern au fost aprobați indicatorii tehnico-economici pentru această investiție. Că și la nivelul guvernului se lucrează, au fost aprobați în ultima ședință de guvern indicatorii tehnico-economici. Pe partea și legat de întâlnirea pe care am avut-o noi, proiectanții lucrează în teren și de aceea ne-am întâlnit astăzi cu toți primarii din municipiul Pașcani și comunele Lespezi, Valea Seacă și Tătăruș, pentru a putea da un semnal și către toți ceilalți factori implicați, în așa fel încât lucrurile să evolueze cât mai rapid, după ce se depășește această etapă de studii, cu siguranță vom putea discuta și despre partea de implementare a proiectului mult așteptat și de dumneavoastră și de noi. Fim la aceeași masă autorități centrale, locale, reprezentanții companiei naționale, direcția regională de drumuri, prefectură și așa mai departe, ca să putem să intervenim dacă cumva în următoarea perioadă ar putea fi probleme pe această etapă. De precizat este faptul că tronsonul Pașcani-Suceava are o lungime de aproape 62 de kilometri și se desfășoară între limitele a 13 unități administrativ-teritoriale. Sunt prevăzute 5 noduri rutiere, dintre care unul la Heci, comuna Lespezi. Al doilea tronson, Suceava-Siret, are o distanță de 57 de kilometri. În prezent sunt în curs de elaborare studiul de fezabilitate și realizarea proiectelor tehnice pentru aceste două tronsoane, care vor continua A7 către granița cu Ucraina. Contractele în valoare însumată de peste 21 de milioane de lei au fost semnate cu asocierea Search Corporation Aegis cu termen de finalizare iunie anul curent. Potrivit presei naționale, autostrada Moldovei A7 este cel mai avansat dintre marile proiecte de infrastructură rutieră pentru regiunea Moldovei. Odată finalizată, va prelua mare parte din traficul de pe actualul DN2 E85, un drum care, din punct de vedere al accidentelor, este cel mai periculos drum național din România.
Activitatea educativ-preventivă joi dimineața la școala gimnazială Iordache Cantacuzino din Pașcani. Polițiștii rutieri, cei de la siguranță școlară și de la proximitate s-au aflat în mijlocul copiilor de clasa 1 și le-au explicat pe înțelesul lor regulile de circulație. Micuții au învățat, printre altele, să nu se joace pe drumurile publice sau în apropierea acestora, să se deplaseze doar pe trotuar, să traverseze strada doar prin locuri semnalizate și semnificația culorilor semaforului. Elevii au fost foarte receptivi și activi în cadrul lecțiilor predate de polițiști. La școala Dache Cantacuzino, din locația din Dragoș Vodă, s-a desfășurat o activitate în parteneriat cu poliția rutieră, cu poliția de la siguranța școlară și cu poliția de proximitate, prin care elevii noștri de vârstă mică au fost învățați, întrebat despre regulile de circulație, despre riscurile la care se expun, în general despre starea lor și siguranța lor în mediul școlar. Au participat echipaje de poliție de la Poliția Municipiului Pașcani, dar și de la Inspectoratul Județean Iași. Menționăm că acțiunea a avut ca scop principal responsabilizarea celor mici în ceea ce privesc regulile de circulație ca măsură pentru siguranța acestora ca participanți la traficul rutier. Cei mai buni elevi de la Colegiul Tehnic CF Unirea din municipiul Pașcani au fost premiați joi 26 mai în cadrul evenimentului cu tradiție intitulat Gala Unirea, cea de-a 5-a ediție. 10 de elevi și profesori au fost recompensați pentru rezultatele obținute în acest an școlar, în diferite activități și concursuri. Bine ați venit la cea de-a 102-a sărbătoare a Colegiului Unirea, la 5-a ediție a Galei Zilele Școlii, Gala Unirea. În ultimii 2 ani ne-am văzut și ce s-a întâmplat în ultimii 2 ani, am devenit colegii centenari. În 2020 am împlinit 100 de ani, iar astăzi împlinim, astăzi, în această lună mai, se împlinesc 102 ani de când a terminat prima promoție a Colegiului Unirea, de atunci Școala de Ucenici CFL Pașcani. Școala, fiecare școală din comunitate e inima acelei comunități și dacă școala e puternică, și comunitatea e puternică. Pe lângă momentele cultural-artistice pregătite de elevii școlii, în prima parte a galei au fost acordate trofeele Unirea pentru elevul anului, absolventul anului și voluntarii anului. De asemenea, s-au decernat trofeele proiectele Unirea 2022. Elevii premiați și-au expus gândurile și trăirile în fața publicului. Eu, educația, nu voi abandona niciodată omul și atâta timp cât omul va fi educat, va ști să facă diferența dintre bine și rău. Va găsi întotdeauna drumul de întoarcere, acasă, la rădăcini, la mama și la tata. Va fi mereu în armonie cu propriul eu, cu noi, cu voi. Va asculta de glasul inimii, dar și de glasul rațiunii. Mamma mia, here I go again, my mind, how can I resist you? Mamma mia, does it show again, my mind, just how much I missed you? Și olimpicii colegiului, 50 la număr, sprijiniți de 20 de profesori, au fost răsplătiți pentru rezultatele din cadrul competițiilor și cinstea adusă școlii. Mi-a faptul că geografia care... Vreau să fiu sincer, din clasa 4, adică din clasa 4 am luat primul meu insuficient la geografie, de atunci nu am mai făcut. Dar când am ajuns în clasa 9, primul concurs la care am venit a fost la geografie și mi-a făcut enorm, așa că vă mulțumesc foarte mult cum ați îndrumat. Cu Bălcescu. Deci notele sunt importante. Contează notele. Că vă prea de profesor. Da, dar m-am dus insuficient, calificativ, la competiție. Pentru mine atunci au contat foarte mult. Acum contează mai mult experiențele alea de acolo, fiindcă concursul acum pe concurs nu mai acces pe eșecul. Un eșec pentru mine poate să înseamnă fericire, un câștig. Înainte contau foarte mult. O resursă de învățare. Da.
De precizat este faptul că evenimentul de joi face parte din cadrul zilelor școlii marcate în perioada 23-27 mai. Sărbătoarea uniriștilor se încheie cu ziua de vineri, când promoția 2022 și-a rămas bun prin cursul festiv de absolvire, ce va avea loc la primăria municipiului Pașcani. Sistemul RoAlert copil dispărut, prin intermediul căruia populația va fi anunțată despre dispariția unui copil și semnalmentele acestuia, a fost operaționalizat. Potrivit site-ului Digi24, anunțul a fost făcut în cadrul unei dezbateri organizate la sediul guvernului, în contextul Zilei Internaționale a Copilului Dispărut, de către consilierul de stat Mădălina Turza. Sistemul este parte integrantă din programul național al guvernului din grijă pentru copii. Conform unui comunicat transmis de Departamentul pentru Responsabilitate Socială Comunitară, principalele cauze ale dispariției copiilor din familie au legătură cu abuzurile la care sunt expuși, cu precădere cele de natură sexuală. În anul 2021, Poliția Națională a înregistrat peste 4200 de sesizări cu privire la diferite forme de abuz sexual îndreptate împotriva copiilor, viol, agresiune, act, corupere, racolare de minori în scopuri sexuale și hărțuire sexuală. Potrivit analizelor Institutului pentru Studiul și Tratamentul Traumei, cel puțin 80% din declarațiile copiilor cu privire la abuzul sexual sunt reale, iar majoritatea agresorilor provin din rândul cercului de apropiați și sau familie. Se menționează în comunicat. De precizat este faptul că, potrivit unui studiu realizat de Ord Vision România, unul din trei copii de la sate n-ar raporta un abuz către autorități din cauza faptului că se tem că nu vor fi crezuți, a lipsei de încredere în reprezentanții autorităților, a accesului limitat la servicii de sprijin și de teama de a fi judecați de familie. La sfârșitul lunii mai, Liceul Special Moldova din orașul Târgu Frumos își deschide porțile pentru un eveniment de anvergură. Profesori din întreaga țară, elevi din zona Moldovei, părinții acestora, autorități județene și locale, reprezentanți ai organizațiilor non-guvernamentale și ai partenerilor instituționali vor participa la simpozionul concurs național Lumea auzită și simțită a copilăriei, experiența personală în activitatea cu elevi cu deficiențe de vedere. Totul va avea loc în perioada 30-31 mai. Pentru a putea să venim în întâmpinarea musafirilor noștri, în aceste zile pregătim activități dedicate copilăriei, cu spectacol oferit de copii, dar și ateliere practice în care musafirii noștri vor putea învăța sau vor putea vedea ce servicii educaționale, terapeutice și recuperatorii oferim noi copiilor noștri. Venim după o perioadă de pandemie, după o perioadă în care am închis ușile, o perioadă în care ne-am distanțat și prin acest eveniment încercăm să ne reunim sufletele printr-o manifestare cu porțile deschise. În prima parte, cadrele didactice care lucrează cu acești copii vor prezenta eseuri științifice, exemple de bune practici și proiecte desfășurate cu elevii. Simpozionul, evident, este o latură a evenimentului prin care specialiști din învățământul special cu specificul dizabilității de vedere propun lucrări științifice și propun abordări asupra muncii, acestei munci, cu copilul cu dizabilități de vedere. Proiectul are scopul de a împărtăși din experiența personală a cadrelor didactice și a elevilor și de a facilita interacțiunea cu cei din afara instituției, aducând părinții mai aproape de școală și școala mai aproape de comunitate. Școala noastră oferă servicii educaționale, terapeutice, recuperatorii pentru copii din toată zona Moldovei. Deci vom aștepta musafirii din asociațiile și căjuraiele din județele Moldovei, dar vom primi vizita, evident, a celor care ne tutelează, adică Consiliul Județean Iași,
Inspectoratul Școlar al Județului Iași și, evident, organizațiile non-guvernamentale cu care lucrăm, cu care avem o tradiție de lucru prin proiecte. A primi vizita în ziua de 31 a părinților copiilor noștri, care evident sunt din județele Moldovei, dar și a unor absolvenți a acestui liceu. De precizat este faptul că la Liceul Special Moldova din Târgu Frumos învață peste 100 de copii cu deficiențe de vedere din întreaga zonă a Moldovei. Vineri 27 mai la Căminul Cultural Alexandru Tănase din localitatea Deleni va avea loc, începând cu ora 12:30, cea de-a patra ediție a festivalului Tradițiile aduc bucurie, organizat de Școala Gimnazială Deleni. Evenimentul încheie seria de activități care a avut loc începând cu luna martie în cadrul instituției școlare. Proiectul se adresează preșcolarilor, elevilor și cadrelor didactice îndrumătoare și are ca scop păstrarea tradițiilor și valorilor autentice specifice zonei. O să vă spun câteva cuvinte despre proiectul educațional Tradițiile aduc bucurie, care se află în calendarul activităților educative de la nivelul Inspectoratului Școlar Județean Iași și va fi finalizat cu festivalul Tradițiile aduc bucurie de pe 27 mai la ora 12:30. Este finalizarea proiectului care s-a desfășurat în perioada martie-iunie. Acest proiect are mai multe etape și se adresează preșcolarilor și elevilor și cadrelor didactice care îi îndrumă. A avut 3 secțiuni: creație vizuală, dans și interpretare vocală, grup și individual. Acest proiect are ca argument și ca motivație păstrarea tradițiilor și valorilor autentice românești, specifice zonei noastre, dar în aceeași măsură și tradițiilor altor entități culturale. De aceea, proiectul Tradițiile aduc bucurie se desfășoară la nivelul Școlii Gimnaziale Deleni din anul 2017, este la a patra ediție. Menționăm că festivalul Tradițiile aduc bucurie se desfășoară în parteneriat cu autoritățile locale și Inspectoratul Școlar Iași, dar și alte unități de învățământ din județ încă din anul 2017. Viața la țară, un trai tihnit, dar și o idee de afacere de succes, i-a făcut pe doi tineri cu studii superioare și experiența străinătății să se reîntoarcă pe plaiurile natale. Este vorba despre Ramona și Ciprian Mina, doi producători locali de căpșune și mure din satul Hârtoape, comuna Vânători, care au ales să se stabilească în localitate în urmă cu 5 ani și au întemeiat o familie, au 2 copii și lucrează pământul bunicilor. Ba chiar mai mult, s-au extins cumpărând teren din apropiere. În acest fel, gospodăria lor s-a transformat într-un colț de rai, cu fructe gustoase, aer curat și siretul care curge prin capătul grădinii. Noi am început această afacere acum câțiva ani. A fost o cerere destul de importantă pentru acest fruct, așa că anul acesta am decis să ne extindem. De unde ați pornit? Cum ați ajuns aici? Văd că e un colț de rai, mi-ar plăcea să spun. Și cum ați ajuns aici să dezvoltați această frumoasă afacere? Totul a pornit practic și de la ideea de a ne forma o familie și de a trăi într-un mod cât mai sănătos. Am dorit ca noi și copiii noștri să trăim cât mai autentic, să zic, și cât mai bine. Așa că am ales satul meu natal pentru a ne dezvolta pe acest plan. De câți ani ați venit aici și cum ați început așa încet? În 2017 am venit în acest sat, ne-am construit o căsuță și am început cu o cultură de mure. Apoi ne-am dezvoltat pe partea de legumicultură puțin. Au început munca pe o suprafață de 1500 de metri pătrați, în urmă cu 3 ani, iar acum au ajuns să aibă o plantație de căpșuni pe aproape un hectar și o investiție de circa 50.000 de euro și au împărțit cu responsabilitate sarcinile pentru ca totul să meargă ca pe roate.
De la ce suprafață ați pornit și acum la ce suprafață ați ajuns? Am pornit de la o suprafață de 1000-2000 de metri și acum avem aproape un hectar de căpșunele. Cum vă descurcați? Cum reușiți să întrețineți această suprafață așa de mare? Avem nevoie și de ajutor, bineînțeles, având în vedere că avem și copilașii. Soțul se ocupă de partea de îngrijire a căpșunelelor. Soțul se ocupă de treburile prin grădină, soția, de livrări. Localnicii, dar și cetățenii din comunele apropiate sau micii întreprinzători sunt principalii clienți, iar Ramona se deplasează la domiciliu. Cum reușiți să ajungeți și să aduceți celor pofticioși aceste fructe? Noi avem două pagini de Facebook. Una se numește Mure din Poenița, practic cea cu care am început inițial, iar mai nou, în anul acesta, am dezvoltat și o pagină special pentru căpșune, se numește Vreau Căpșune, Vreau Căpșuni. Le vindem direct persoanelor fizice sau avem contracte cu persoane juridice. Îngrijirea căpșunelor nu este tocmai o muncă ușoară, dar cu multă pasiune și grijă pentru fructe. Cei doi soți reușesc să mențină această afacere la țară. Dacă tot decurge așa cum am plănuit noi și dacă tot nu sunt alte lucruri să apară neprevăzute, ca să zic așa. Da. E greu să întreții o plantație de căpșuni? Este destul de greu, ca orice plantă sau orice animăluț. Este nevoie de multă atenție, multă grijă, trebuie să treci mereu zilnic prin ele. Producția din acest an este estimată la circa 10 tone, iar datorită soiului ales în grădina familiei Mina, veți găsi căpșuni până în decembrie, în perioada caldă în câmp, iar pe timpul rece în solarii. Nu știu dacă ați făcut așa un bilanț pe sezon, cam ce cantitate de căpșune reușiți să scoateți? Anul acesta estimăm să avem în jur de 10 tone. Momentan, cei doi producători locali au început timid și cu procesarea fructelor, compot, dulcețuri sau siropuri 100% naturale. Am văzut pe pagina de Facebook, nu știu, poate ocazional sau poate chiar asta faceți, am mai văzut și niște produse mai fabricate, ca să zic, da. Niște siropele sau... Da, sunt produse pe care eu le-am făcut în casă, sunt produse 100% naturale, după rețeta de la mama mea sau de la bunica mea, am încercat să venim în întâmpinarea celor care nu au timp. Tot la ei găsiți și o plantație de mure, fructe dulci și suculente, delicatese pe timp de vară. Aici avem o plantație de 3000 de metri de mure, atât au mai rămas. Acum vedeți că sunt la început de inflorescență, încep ușor să înflorească și prin luna iulie, la începutul lunii iulie, preconizăm că o să avem fructe proaspete. Soi este? Este Ton Free. Un soi foarte bun, foarte dulce, aromat și care nouă ne place foarte mult. Cei doi nu regretă o clipă faptul că s-au întors în țară. Am uitat probabil să vă întreb ceva foarte important. Sunteți tineri și ați ales să vă întoarceți pe plaiurile natale și nu să plecați în străinătate. Cum priviți acum această decizie de a alege să vă întoarceți aici la... Nouă, nu ne pare rău. Lucrul ăsta ne-a bucurat și nu regretăm alegerea făcută. Ne-am întors acum câțiva ani, lucrând în străinătate vreo 5 ani. Am strâns bănuții și cu bănuții respectiv plus alte economii am reușit să dezvoltăm și să punem baza acestui loc. Sperăm să... Adică noi o să continuăm așa. Nu vrem să plecăm de aici nici cum, doar dacă se întâmplă ceva, nu știu. Dar locul ăsta e mult prea important pentru noi încât să plecăm. Gospodăria de altă dată a bunicilor a prins viață cu ajutorul lor, iar planurile de viitor sună și mai bine. Se gândesc să valorifice potențialul turistic al zonei. Au două căsuțe vechi, tradiționale. Ar vrea să construiască mai multe căbănuțe din lemn și să invite oamenii cu dor de satul românesc să le calce pragul. Noi avem câteva căsuțe în stil vechi pe care am dorit să le recondiționăm și să-i aducem aproape pe cei
curioși să vadă cum trăiau bunicii noștri, dar să adaptăm puțin lucrurile și să facem anumite seri tematice, anumite activități, cum ar fi plimbare cu bicicleta, picnicuri, foc de tabără, nu știu, diverse ateliere, de asemenea să poată veni și să vizioneze plantația noastră, să culegem fructe împreună. Eu consider că este un loc plăcut, liniștit și care merită văzut. Dacă vreți să vă încărcați cu energie bună, să mâncați căpșuni gustoase și sănătoase, să vă bucurați de aer proaspăt și iarbă verde, puteți lua legătura cu familia Mina la numărul de telefon 0740 581 716.